Iată-ne, stimați spectatori, în partea a doua emisiunii Fotoliul cu Ghimpi. Invitata noastră de astăzi este doamna Corina Oprișiu, secretar executiv PMP județul Hunedoara, în același timp candidată pentru funcția de primar a municipiului Deva. Mergem mai departe. Am întrebat-o la un moment dat pe doamna Corina de ce în PMP și mi-a spus. Vreau să vă întreb cum vi se pare echipa de acum, pentru că sunt oameni vechi de dreapta, da? Dar nu știu, ați primit și de prin alte părți, au venit și din alte părți la dumneavoastră. Cum e? Nu. Cum e echipa PMP noi în momentul ăsta? Cei care eram și acum 4 ani, domnul președinte Arion dânsu este nou venit în partid, dar eu, făcând parte din vechea lui echipă, de fapt, pe dânsul l-am cunoscut în anul 2007, când am intrat în politică, mă consider tot într-o veche echipă, chiar dacă dânsul a venit din Partidul Național Liberal mai recent. În rest, avem oamenii vechi, nu sunt oameni cu notorietate, sunt oameni care aproape toți muncesc în privat, nu avem oameni dintre bugetari. Să mă întrebați de ce, vă spun că de teamă, pentru că bugetarii... Ba, asta vreau să vă întreb, da, de ce? Da, bugetarii au o teamă în privința siguranței locului de muncă și atunci preferă să nu se afișeze nici măcar cu un like. Bun, dar acum domnul Marion e... A, nu, dânsul. Vreau să spun despre membrii. Potențial membrii din PMP care în timpul campaniilor, pentru că sunt bugetari, nu se afișează. Dar de ce, domnul Curie? Spuneți cu subiectul. Nu știu, predicat. Eu nu sunt bugetar astăzi ca să-mi dau seama dacă aș avea un job în pericol. Deci eu am mai auzit povestea asta, credeți-mă. Și mi-e greu să o cred în anul 2020. Puteți să o credeți pentru că nu dau un like. De teamă că... Vă referiți la postările de pe Facebook, da, sau de, da, pe social, da, media? Da, te sună și bă, nu ți-am dat la... Nu te supăra pe mine, nu ți-am pus acolo, că nu se știe cine se uită și eu, știi, nu sunt din echipă, eu fac parte din... Sau soția mea lucrează la... AP, unde lucrează? La AP, așa? La DSV, DSP, Protecția Consumatorului, Primăria nu știu care și așa... așa. Și? Păi și poate că sunt oameni, lumea astăzi vrea, nu vrea bătaie de cap, lumea vrea să fie, fiecare stă în coconul lui, protejat. Dar mai mai rău ca pe Bruno Ceaușescu, mă scuzați că spun lucrul ăsta. Nu știu, din eu... punctul, dacă e așa cum o spuneți noastră. Este deci așa. Eu am auzit este și așa, încep da, să cred da, povestea asta. Este. Sunteți, nu știu câta persoană publică, că până la urmă sunteți persoană publică în momentul ăsta, care îmi spune aspectul ăsta. La început mi-a fost greu să-l cred, pe urmă am început să-mi ridic un semn de întrebare și acum vă cred în proporție de 90%. Puteți să mă credeți pentru că avem probleme la partid, vreau să spun, pe listele de consilieri din anumite comune, multe comune, unde deja noi am întocmit listele, sunt oameni care se retrag la presiuni făcute de... Asta o cred. Da, de primari, de... părinți sau de neamuri ale celor care au pe funcții neveste sau știu, e atât de complicat și așa o, când auzi explicațiile obosești. Pot să îmi permiteți să iau din timpul alocat dumneavoastră și să explic. Am asistat la câteva discuții fără să vreau. Cunosc oameni din diverse partide politice, pentru mine nu contează din ce partid face parte, ci calitatea omului în viața de zi cu zi, până la urmă. Fiecare om, fiecare cunoscut este liber, din punctul meu de vedere, să-și exprime și să se ducă spre opțiunea politică pe care o simte sufletelul lui și conștiința și așa mai departe. Dar am auzit povești în care acum, în preajma alegerilor locale, partidele își caută candidați sau, mă rog, își stabilesc candidați, ba pentru consiliul local, ba pentru primărie, ba pentru tot felul de chestii. Și cunosc personal câteva cazuri în care oameni care până mai ieri își doreau să fie pe o listă de consilieri locali sau își exprimaseră această dorință, astăzi când li se oferă șansa de un partid sau altul, se trag înapoi, ca să nu folosesc termenul neacademic. Se trag înapoi și spun, știi, pe mine nu mă mai interesează politica,
vă susțin, vă așa, dar n-aș mai vrea, că nu vreau să se afle și nu mai aduce primarul lemne, mă vede pe la tine pe listă și se supără pe mine, sau chestii de genul ăsta. Mie mi se pare absurd astea, doamna Corina. Dacă într-adevăr... Absurde sau neabsurde sunt reale. În anul 2020. Da, în anul 2020, în condițiile în care în anul 1989 da. Oamenii au ieșit cu pieptul gol în fața gloanțelor să scăpăm de comunism și de asuprire. În anul 2020 mi-e frică că nu mi-aduce primarul lemne sau că... Da, nu mi-e frică că poate îmi pierd clienții de la magazinul din sat, că nu o să mai cumpere de la mine, că sunt, nu știu, liberal sau PSD sau băsist sau ce sunt, sau îmi pierd oamenii de pe lista de la medicul de familie, că nu o să mai vină la mine ca medic doar cei care sunt din partidul meu. Deci am auzit lucruri, am auzit motivații din astea nu odată. Care ar fi soluția pentru asta? Asumarea răspunderii ar trebui. E românul fricos? Nu e fricos, e comod. Te-a transformat în comod? Nu, ne-am construit fiecare o bulă noastră în care ne-am construit și ne-am asigurat un confort necesar și suficient. Condiție necesară și suficientă, în matematică o expresie, condiție necesară și suficientă. Da. Nu sunt foarte deci ne-am făcut într-un cocon, un micro-univers în care avem confortul necesar și suficient. Nu, poate nu mai suntem fericiți. Mai mult sau mai puțin, dar e un confort stabilit de necesar noi. Necesar și suficient. Deci ni bine în coconul ăla. Și nu vrem complicații. Sunt oameni care abia o pâine de pe zi pe alta, dar pentru ei sunt în confortul ăla necesar și suficient. Nu știu mai asta. Mai bine zis suficient decât necesar. Da, asta nu știu, dar vorbim de cei care ar putea să vină pe o listă sau și-ar dori să fie pe o listă. Nu și-ar dori. Ar putea să ar fie putea și ar, să ar, fie ar și aduce un plus comunității, ar aduce un plus orașului, dar e o complicație în plus. Este o muncă a cărei răsplată nu vine foarte repede. În primul rând, răsplată materială vine foarte greu sau nu vine deloc. Munca cu oamenii din jurul tău este foarte grea. La început, când intri în politică, prima întrebare, dar ce faci, dar ce-ți lipsește, dar ce-ți mai trebuie, nu te băga în troacă, virgulă, că te mănâncă porcii da? Sau, mă rog, nu intra în cocină, că... Și atunci murdăre, e foarte alea, ușor da. Să stai pe margine, să chibițezi și să critici, nu? E mai ușor, păi nu da, mai ușor cineva, decât să joci. Acum eu merg mai departe, nu m-am gândit niciodată să spun chestia asta. Cineva trebuie să intre în cocina aia, să se murdărească, să facă curățenie la porci. Porcul ăla trebuie să trăiască în continuare ca să asigure... Da, dar știți, lumea zice cineva, dar nu eu. A, e mult mai comod, e mult mai comod stai în coconul să stai tău. Și să primești totul da. De gata. Păi și da. Atunci stăm cu toții la televizor și îl înjurăm ba pe Băsescu, ba da, pe Iliescu. Da, ne mulțumim cu jobul care îl avem în Deva, da? E frumoasă, vedem pozele frumoase, noaptea iluminată, dungile sunt trase pe asfalt. Ne mulțumim că, virgulă, copiii noștri sunt în Cluj, în Timișoara, în München sau unde sunt și vorbim sunt cu ei Cluj, pe... Sunt în Timișoara și pe urmă se duc în vorba așa? Noastră, în München, vorbim în Paris sau cu ei pe Skype și pe ce vorbim. În weekend plecăm un weekend la Sibiu, unul la Cluj, unul la Timișoara, venim înapoi în coconul nostru, stăm bine, frumos și viața trece. Da, e cam trist ce-mi spuneți dumneavoastră. Și... Acesta este orașul. Noi am încercat dar nu împreună doar orașul, cu... Eu vorbesc la nivel macro, doamna Corina. Cu compania în care lucrez am încercat să facem ca să deblocăm un pic viața culturală. Am făcut un festival, Stradivarius, 100% privat, plătit doar din fondurile noastre, fără suportul niciunei administrații publice. Prima dată anul trecut a avut loc un spectacol și la Deva pe cetate. Am încercat și anul ăsta ar fi fost alt festival tot pe fondurile private ale companiei, tocmai din dorința de a revitaliza viața orașului, fără niciun ajutor de la nicio entitate de stat. Deci asta l-ați făcut noastră? Compania noastră. Compania noastră. Compania Avis 3000, da.
Și așa, vă țineți la caserie, pardon. Da, așa, asta vedem noi. Avem și o firma noastră are un ONG prin care derulăm o astfel de activitate. O să scoatem, am scos o carte prin acest ONG cu bicicleta prin Hunedoara, tot pentru a revitaliza, dacă nu viața culturală, măcar turistică. Da. Acum scoatem o altă carte care se cheamă... Cine le scrie? Nu contează, de-ai noștri, da? Păi ce le scrie? De-ai noastră, da. Da, da, dar vreau să spun că încerc ajutată de compania din care fac parte, ca să facem ceva privat pentru județ, indirect și pentru oraș. Dacă fiecare dintre noi am încercat cu putința noastră, cu leul nostru, firmele mai mari cu mai mult, firmele mai mici cu mai puțin, am putea revitaliza orașul. Păi, bun, acum e un pic așa, ce-mi spuneți? Ați văzut noastră foarte mulți agenți economici care să fie extrem de darnici? Dar n-am prea văzut agenți economici. Adică n-ați văzut agenți economici care să fie darnici sau n-ați văzut agenți economici? N-am văzut mulți agenți economici. Nu sunt undeva? Poate vedeți dumneavoastră. Nu, eu vă întreb pe noastră. Eu nu prea văd. Vă referiți la agenți? Păi, firmulințe. La agenți care, la firme care doresc să se implice în viața orașului. Păi și doresc? Păi nu le văd, asta păi vă asta spun. Asta vă spun și eu. Nu, că nu le văd. Păi da. Își iau ei lăuțul ăla lor de acolo din da, profit. Da, asta este și mânirea administrației. Poate că sunt sigură de fapt că dacă din partea administrației ar exista o deschidere, ar exista o intenție de discuție, de promovare, nu știu, nu neapărat a zilelor orașului, dar a unor activități care să implice companiile în viața orașului, atunci poate că lumea în timp s-ar schimba, n-ar fi atât de dornică să fugă la Cluj, la Sibiu, la unde fug. Îmbătrânește Deva? Deva... Acum, dacă la 750 de ani ești bătrân sau tânăr, nu știu să spun. Ca... Eu m-aș bucura să ating vârsta măcar 10% refer... din 750 de ani. Mă refer la dacă Deva are o populație îmbătrânită. Nu cunosc statistica, dar suntem într-o inerție, așa, suntem într-o apă care stă într-o inerție, nu neapărat, nu contează vârsta. Nu știu statistica, nu știu să zic câtă care o fi media de vârstă a orașului, dar stăm. Stăm pe loc? Nu mergem deloc înainte? Da, stăm. Și în timp ce alții progresează, noi stăm. Uitându-te de la depărtare, ți se pare mai mult decât că stăm, că regresăm. În ce sens? În sensul vieții de astăzi. Regresăm sau dăm înapoi din punct de vedere cultural, din punct de vedere economic, din ce punct de vedere? Din toate punctele de vedere stăm. Orașul ăsta stă. Când vine lumea aici, copiii mei când vin acasă, spun, mamă, mi se pare că m-am întors în timp. De exemplu, unde sunt ei? Păi, doi sunt în Timișoara și unul este în München. Am înțeles. De asta ați pomenit. De asta, da, era cel mai ușor să spun asta. Și atunci... Când vin acasă, ce simt ei? Ce ziceți că simt? Că stăm, că se întorc în timp. Că parcă totul e exact așa cum l-au lăsat. L-au lăsat. Da. Păi, bun, și în afară de implicarea agenților economici, ce ar mai trebui făcut? Trebuie să vorbim cu sociologi, cu oameni care pot să pună un diagnostic. În momentul ăsta, aveți idee ce ar trebui făcut? Am idee, dar nu sunt profesionist. În calitate de primar poți să pui la masă să chem sociologi, să chem urbaniști, să chem oameni care pot să pună un diagnostic și să dea o rețetă. Să spună, uite, ești în stadiul ăsta, ăsta e stadiul, uite ce ar trebui făcut. Poți să mergi la... Și când ești bolnav, mergi la doi doctori, mergi la trei, mai da, cere o părere și spui, părere. Asta este starea mea astăzi, domnule specialist. Asta e starea mea, uite să analizele, da? Astea sunt analizele mele, atâtea populație, asta e vârsta, asta e asta, ce pot să fac? Și un specialist spune ceva, unul spune altceva și trage o concluzie.
În calitate de secretar executiv al PMP Hunedoara, ce obiective și-a propus partidul pentru alegerile astea locale? Care noi avem o deviză, partidul de 10+. Adică peste 10%. Peste 10%. Și v-ați propus să câștigați tot ce se poate câștiga, nu? Ce se poate câștiga, da. Dar cu discreție, dacă ați observat, n-am făcut lansări până acum, nu ne-am anunțat foarte pompos candidaturi, n-a fost, da. Pentru că considerăm că vremurile prin care trecem, deocamdată, cer discreție. Și prima problemă a oamenilor astăzi, a omului, a concetățeanului sau chiar a noastră, nu sunt alegerile. Și mi se pare o nepolitețe, o lipsă de bun simț să tot sărim pe el cu bannere, cu anunțuri, cu ăsta e candidatul, cu ăsta... Dacă suntem din comunitate și lumea ne cunoaște, cred că luna aceea de campanie este de ajuns pentru a ne promova. N-avem nevoie să aici astăzi pe furăm startul. Și o să vă spun și despre ce este vorba. Ați spomenit cuvântul banner. Nu vă plac bannerele? Îmi plac dacă cei care le pun nu uită să le dea jos, dar o să vă arăt câteva... Nu plac deloc. O să vă arăt câteva prin oraș pe care nu se mai vede nimic, dar ele există. Adică nu se mai vede nimic în sensul că cele ars soarele? Da. Înseamnă că erau de calitate proastă. Mie nu-mi plac bannerele din următorul motiv. Și vă spun de ce. Eu cred că dumneavoastră ați fost mai finuț așa și n-ați vrut să spuneți. Dom'le, bannerele astea sunt permise până la startul campaniei electorale. Dar, de fapt, asta e tot un fel de campanie electorală, că mi se pare o mare prostie, sincer. În afară de asta, pun bannerul cu fața candidatului, care de regulă e un personaj politic care a fost pe la mai multe partide sau în funcție deja. Păi de ce aș mai pune fața candidatului, că oricum apare pe toate televiziunile locale și așa mai departe, să-l pun acolo pe Gheorghe Gheorghe pentru văscăuții din deal. Ok, după care îl pun și pe mitică Sabie, tot pentru văscăuții din deal, dar și pe ăla știe toată lumea. Adică, ce-i chestia asta din punctul nostru de vedere? Nu știu, ține de strategia fiecărui partid în parte. Eu o să folosesc un cuvânt, mi-e jenă să îl folosesc, pentru că sunteți o doamnă și am încercat să fiu un pic altfel cu noastră în emisiunea asta. Mulțumesc, da. Mie mi se pare fanfaronadă, sincer. Nu, este exact stilul românului de a fenta legea. Din cauza că în campaniile de mai de mult s-a exagerat cu bannere, cu meșuri de înălțim, de meșuri pe toată, după cât o clădire întreagă. Da, deci din cauza aia parlamentul, legiuitorul, mă rog, s-a gândit mai să nu se mai facă asemenea campanii, nu mai dăm voie în campanie decât cu afiș, mărimea, stas, mă rog. Da, în toată lumea s-a conformat, okay. Dar înainte de campanie, de fapt, este voie la orice. Și atunci românul, care întotdeauna găsește o portiță, a găsit-o foarte bine în campanie. Când începe, trebuie să le dăm pe toate jos, dar până atunci putem face orice vrem noi, pentru că e voie, dar... Da. Adică pentru că am lucrat la urbanism și știu, cunosc legea, pot să vă spun un lucru. Orice banner, orice mesh, orice fel de anunț publicitar într-o localitate, trebuie avizată de compartimentul de urbanism din respectivul localitate. Conform legii, eu care vreau să pun un meș, ori chiar dacă e pe o clădire privată sau pe domeniul public, trebuie să mă duc cu macheta la primărie, să fac o cerere, să spun subsemnatul de la până la, vreau să-mi pun treaba asta. Ai voie? Urbanismul spune da sau nu? Ei, și eu vă întreb. Toate bannerele, da, eu întreb. Asta acum întreb și eu. Astea au aprobare? Dacă toate, au, da. Mă închid. Eu cred că nu. Dacă spuse pe stâlpii de la Enel, trebuie aviz de la Enel. Dacă sunt puse pe stâlpii de iluminat public, și aici e o problemă, că unii sunt ale orașului, unii sunt ale Enelului, trebuie aviz. Trebuie să te urci, oamenii care să urcă, trebuie să aibă lucrul la înălțime, să nu... Lucrurile astea le vede cineva? Nu le vede. Nu, le vede doar pe ăla de pe banner care rânjește fasolea de regulă la omul care trece și... Da. Uite-l și pe... Da. Mitică Suliță pe banner. Okay. În afară de faptul că
cheltuielile pentru toată publicitatea asta preelectorală nu sunt acoperite de cheltuielile care ai voie să le faci eligibile în campanie, da? Sunt partide sau entități cărora nu le pasă acest lucru. Da, mă rog, fiecare e liber să-și bage banii în ce vrea și cum vrea să-și cheltuiască. Da, e adevărat. Probabil că sunt bani obținuți ușor și de asta. Adică stau și mă întreb în momentul ăsta și vă întreb și pe noastră, stimați telespectatori, ia gândiți-vă dumneavoastră puțin așa. Oamenii ăștia care vin la dumneavoastră și fac pe sărăcuții, pe cinstiții, pe drepții, pe cavalerii dreptății cu Spear of Destiny în mână și așa mai departe, își pun banneră. Cât e un banner, aveți idee? Eu știam de vreo 1000 de lei. Între 500 și 1000 de lei. În jur de 10 euro metru pătrat. În jur de 10 euro pătrat plus TVA, plus montarea. Plus aia montarea. E problema. Deci, una peste alta, un banner decent, ajunge undeva pe la vreo între 700 și 1000 de lei, zic eu. Plus montajul. Plus montajul. Ia calculați dumneavoastră, stimați să vă spectator. Și demontarea. Clar. Pentru că vă spun din experiență, în campaniile vechi aveam o problemă cu demontarea, nu cu montarea. Nu, nu mai voia nimeni să urce să le dea jos. Era o problemă și de aceea în campaniile vechi vedeați că atârnă mult timp. Le tăiau. Da, le tăiau, dar rămâneau capetele de sfor. Da. Bun, deci gândiți-vă noastră, luminatul, candidat, cinstitul, corectul și așa mai departe, de unde vin toți bănuții cu mecla lui rânjind fasolea către dumneavoastră? Așa, o întrebare retorică. Doamna Corina, din păcate, cred că ne apropiem de final. Nu cred că ne apropiem, ci chiar am ajuns la finalul emisiunii. Vă mulțumesc pentru prezența în studio. Mulțumesc de invitație și să știți că ideea de fotoliu cu memorie nu-i de lăsat, pentru că ar trebui ca după ce trec campaniile sau unii ajung pe funcții sau n-ajung, să-i chemați din nou, dar la fătolul cu memorie, ca să-i întrebați ce au făcut din ce au promis. Da. Eu mai fac chestia asta la fătolul cu Ghim și se mai întâmplă. Încă o dată vă mulțumesc pentru prezența în studio. Vă mai aștept și altă dată cu drag, dacă o să răspundeți invitației noastre. Mulțumesc! Stimați telespectatori, Corina Oprișiu, secretar executiv PMP Hunedoara, a fost invitată la fotoliu cu Ghimb, în același timp candidat pentru primăria municipiului Deva. Rămâneți cu noi, sunt Adrian Simon, numai bine!